Din start vreau să spun că eu nu sunt istoric. Desigur că mă interesează istoria localității mele natale în general și istoria etnicilor germani din Sân Nicolau în special, dar tot știu, mai mult sau mai bine, am citit, am auzit din relatările bunicilor, a restului din comunitate, dar asta am vrut să spun, că nu sunt istoric. Ar fi greu de mers în urmă în istorie, dar m-aș opri timpurile de după cotropirea osmană sau de după plecarea turcilor din Banat. Când vorbesc de Banat, în timpul acela, mă refer la acel ținut care e cuprins între Dunăre, Mureș, Tisa și Carpații de Vest. Deci nici de cum numai Banatul din România și o părticică din Banat, acel ținut care astăzi se află în Sârbia, și o altă bucățică și mai mică care este pe teritoriul Ungariei de astăzi. Este cunoscut faptul că acest ținut, în timpul istoriei, a avut o soartă destul de zbuciumată. Și spun încă o dată, după plecarea turcilor din Banat, acest ținut, Banatul, a ajuns la sub dominația austro-habsburgică. Și din timpul acela, de fapt, începe istoria etnicilor germani în Banat în general și cel din Sân Nicolau de asemenea. Deci suntem cam la începutul secolului XVIII, 1718, după pacea de la Pasarovița. Ținutul, după plecarea turcilor, a rămas destul de devastat, populația mai mult decât decimată. Localitatea Sân Nicolau Mare se știe că a existat ca localitate deja din timpul de demult, a fost mult timp în umbra Cenadului de astăzi, dar odată cu plecarea turcilor și aici au rămas foarte puțini locuitori, așa că pentru Habsburgii acest ținut nu a fost prea interesant, dacă din punct de vedere economic și al populației ținutul a fost devastat. Deci a fost în general o politică a lor de a aduce în acest ținut al Banatului coloniști care au fost racolați din ținuturile germane, în special al Germaniei de astăzi, dar și din ținuturile Austriei. Au fost aduși și relativ puțin italieni, francezi și alții. Dar marea majoritate au fost la început coloniști catolici din ținuturile Germaniei de astăzi. Acolo trebuie știut că în timpul acela, începutul secolului XVIII, situația economică a fost precară. Ne aflăm în timpul încă a feudalismului. Erau foarte mulți tineri dornici să înceapă o altă viață, s-a și purtat o politică de convingere a oamenilor de a veni în alte ținuturi, desigur pentru acei oameni ținuturi foarte îndepărtate, despre care nu știau nimic, dar datorită reclamei care s-a purtat în acele ținuturi, s-au găsit foarte mulți care au îndrăznit să plece, mai ales că li s-a promis în aceste ținuturi unde ajung o viață mai bună, avantaje economice. Deci ei primeau pământ, primeau un loc de casă, au fost scutiți de impozit mai mulți ani, desigur pentru mulți, mai ales dornici de a lucra, tineri, a fost un impuls de a veni în aceste ținuturi. Bulgarii ne-am așezat în Banat, mă refer aici la Dudești Vechi, care este vecin cu Sân Nicolau Mare, în primăvara anului 1738. În 3 sau în 7 martie, nu se vede foarte bine în cronica noastră, care este scrisă în limba latină, a avut loc primul botez, era vorba de 2 gemeni, care a avut loc la Dudești Vechi. Bulgarii din Bulgaria sunt în general ortodoxi. Noi provenim dintr-o comunitate de bulgari catolici, ca să fiu mai succint. La sfârșitul secolului al XVII-lea, mai exact în primăvara anului 1688, a avut o mare răscoală a bulgarilor catolici împotriva stăpânirii otomane, ideea fiind să elibereze Bulgaria.
cum răscoala a eșuat, a fost înăbușită, supraviețuitorii din acel oraș, ciprioții, au trecut la nord de Dunăre, unde s-au stabilit în așteptarea eliberării Bulgariei de către armata austriacă, a Imperiului Otoman, cu Austria Habsburgică fiind în acel timp în război. Dar bulgarii noștri au așteptat 50 de ani acolo, până când a devenit clar că, în urma păcii de la Pasarovici, în 1737, că nu va fi eliberată Bulgaria. Din acel moment au avut de ales între a se întoarce în Bulgaria, ceea ce nu era de dorit, pentru că începuse o mare prigoană împotriva bulgarilor catolici, ori a rămâne în Oltenia, unde se așezaseră, se stabiliseră două comunități, în Craiova, dar li s-a părut mai bună ideea și nouă de asemenea, li se pare mai bună varianta care au ales-o, adică de a se stabili ca și coloniști în Banat, pentru faptul că începuse această politică de colonizare a teritoriilor recucerite de către Eugeniu de Savoia. Deci aș vrea să fac o mică paranteză. Am auzit de multe ori falsa teorie, chiar nici nu știu de unde provine, dar în mod clar popularizată de persoane care nu prea au de-a face cu istoria, că bulgarii au venit, bunicii noștri au venit ortodoxi și au trecut la catolicism pentru a primi terenuri de la Maria Tereza, fapt total eronat. Am spus pe scurt cum s-a întâmplat cu venirea bulgarilor aici în Banat. Suntem printre primii coloniști bănățeni după eliberarea Banatului de către turci. După câte am auzit de la bătrâni, după câte am citit, știu că Maria Tereza a adus maghiarii, catolicii, în Banat. Așa au rămas și maghiarii care sunt, de fapt, în diasporă, acum, aici, în partea cea mai de vest a țării. Ei au rămas cu toate tradițiile venite din Biserica Catolică și familiile care au rămas și nu au plecat își păstrează și în ziua de azi. Putem spune despre Biserica Ortodoxă Sârbă și despre hramul bisericii care îl sărbătorește adormirea Maicii Domnului, că este cea mai veche biserică din Sfânt Nicolau Mare. Deci, din date istorice, în anul 1718 este cunoscut că a fost sfințit antimins pentru Sfânt Nicolau Mare, deci pentru biserica din Sfânt Nicolau Mare, și asta înseamnă că din acea dată în Sfânt Nicolau Mare s-au făcut slujbe și s-a slujit în biserică. Este cea mai veche biserică, după câte am zis, și a fost prima biserică, dar această biserică care o avem astăzi nu este prima biserică, deci care a fost construită, pentru că s-a dovedit că prima biserică, când a fost construită, a fost neîncăpătoare pentru toți enoriașii, în care veneau toți enoriașii din Sfânt Nicolau, și sârbi, și români, și greci, care au și construit prima biserică, și cea mai cunoscută, familia Naco, care a susținut construcția și a ajutat foarte mult la construirea bisericii. Și această biserică care o avem astăzi este a doua biserică construită după cea prima, și aceasta a fost construită din anul 1783 până în anul 1787. Este cunoscut că acea etapă de colonizare avea trei faze distincte. La început, în prima etapă, veneau relativ puțini coloniști germani. Presupun că și în Sfânt Nicolau au venit și atunci deja coloniști germani, dar marea parte a coloniștilor germani din Sfânt Nicolau Mare au venit în al doilea, așa numitul al doilea val, der Zweite Schwabenzug, când a fost înființată comuna germană și astăzi încă cunoscută ca și cartier al Sfânt Nicolaului Mare. Deci ne aflăm în anul 1765, când a venit majoritatea coloniștilor. Numai de multe ori se spune în cărți, unde am mai citit, că comuna germană a fost înființată în 1765. Presupun că au venit coloniști și înainte și după încă, mai ales că se știe că în anii care au urmat a mai început și o mutare a coloniștilor veniți în alte localități, deci s-au mutat unde erau concetățeni de ai lor sau unde au bănuit că vor găsi situații mai bune. Sfânt Nicolau din nou are un specific, că pe lângă acea comuna germană cu
administrație proprie, cu școală proprie, cu biserică proprie. A mai existat o comunitate germană în Sighet, un alt cartier de astăzi a Sân Nicolaului, și în orașul mare, sau în centrul, cum au numit noi germanii, Sân Nicolaul Mare. Deci a fost altfel decât într-o localitate, să spunem, Bilet, unde toată localitatea a fost populată de etnici germani coloniști sau multe alte localități care atunci au luat ființă, străzile împărțite. Comuna germană, de fapt, este tot după acest model conceput, dar spun, în Sân Nicolau Mare au fost, de fapt, 3 grupuri de germani care n-au stat toți la oaltă, deși marea parte a stat în comuna germană. Comunitatea a trăit, de fapt, o viață proprie a ei, acoperind toate domeniile. Deci, economic s-au organizat, au început să prospere. Acest lucru se poate dovedi și prin construcțiile, deci casele de coloniști, care au fost foarte simple, cu o singură cameră și o bucătărie. Ulterior, în anii când au început să prospere, au fost schimbate, ca să ajungă în anii interbelici la o pompoare, aș spune eu, chiar barocă, unde fiecare a vrut să-și arate bunăstarea. Deci și acest lucru se poate vedea chiar. Spun, viața economică, viața culturală, viața socială, inclusiv școlile au luat o amploare, s-au dezvoltat. S-a văzut că populația a prins rădăcini, ba mai mult nu mai exista ca un element distinct. Ei aici s-au simțit acasă. Practic, bunicii noștri vin din nordul Bulgariei. Au fost agricultori, dar mai ales crescători de animale. Au fost vânători și pescari. Mai în glumă, mai în serios, fiind spus, pentru noi pescuitul și vânătoarea deci reprezintă o tradiție, nu numai un hobby. De atunci le practicăm și eu mă număr printre practicanții acestor sporturi, cum le numim acum. Lăsând gluma la o parte, bunicii noștri au fost crescători extraordinar de cai. Erau cunoscuți ca niște crescători foarte buni. Chiar există episoade haioase din istoria noastră. Dresau cai fiind foarte buni, aveau căutare mare, dar îi dresau atât de bine încât după ce îi duceau la Chikinda, acolo era marele târg, cu prima ocazie calul scăpa și se întorcea la stăpân în Dudești. Și a fost și un incident, pentru că a fost vândut un cal, anul viitor a fost din nou dus la târg să fie vândut, a fost recunoscut de către cumpărător, a izbucnit un scandal, în urma căruia știu că s-a ajuns la faptul că bulgarii au dus călări până la Chikinda și au dat foc orașului. Bineînțeles, au urmat represalii. Vreau să subliniez calitatea caielor, este prezentă și acum pe emblema, pe stema echipei de fotbal, clubului de fotbal Pobeda, cunoscut în tot județul. Sunt prezente 2 animale, leul ca simbol al bulgarilor și calul ca simbol al tradiției în creșterea acestor animale nobile. Știu că bunica mea mai povestea din povestea bunicii ei, care la rândul ei spunea că bunica ei, deci ne aflăm la a 7-a generație pornind de la mine, mai ieșea seara pe stradă, s-a uitat în direcția Dudești, Nerău, cam aceasta, de astăzi, din Sân Nicolau privit, și spunea: acolo sunt eu acasă. Deci ei încă nu s-au simțit aici acasă. Precis din aceste vorbe vorbește dorul de casă. Dar deja generațiile ulterioare, nu știu de la cât a începând, dar cel puțin ce știu eu din istoria familiei mele, ei aici s-au simțit acasă. Noi suntem frați și bisericile surori, cum se zice, biserică, că suntem de aceeași religie, suntem ortodoxi și foarte bine colaborăm. Împreună slujim la numeroase evenimente care se desfășoară în cultul ortodox, de exemplu de hramul bisericii, când este la sârbi,
avem din invitați și preoții români care vin, ne onorează cu prezența lor și împreună slujim. Și eu sunt invitat de asemenea deci, la Biserica Ortodoxă Română, de Hramul Bisericii Românești și iarăși împreună slujim. Avem un obicei foarte frumos de Învierea Mântuitorului, care se desfășoară aici în Sân Nicolau Mare. Împreună ne întâlnim în centrul orașului, unde ne salutăm cu Hristos a înviat și împreună trecem prin centrul orașului, preoții ortodoxi români și preoți ortodoxi sârbi și toți împreună cântăm Hristos a înviat din morți. Deci acesta este iarăși un obicei foarte frumos care an de an îl slujim împreună și avem mai multe, deci la mai multe evenimente slujim împreună. De exemplu, dacă din dorința credincioșilor, mai ales din dorința familiilor mixte, dacă doresc ca să participăm la evenimente religioase, cum ar fi cununia sau înmormântarea sau botezul, și dacă familiile mixte vor ca să slujim împreună în două limbi, atunci ne invită și preot sârb și preot român și slujim împreună, deci în două limbi. În 1887 a fost înființate câteva sate de bulgari în patria mamă de către bulgari din Banat. Și vă dați seama, ajungând în Bulgaria, care pusese 500 de ani sub turci, au mers cu tehnică austro-ungară de aici, au fost printre cele mai evoluate comunități din punct de vedere agricol în acea perioadă. Unii dintre ei deja, acum cu noua lege care a lansat guvernul maghiar, se repatriază, să spunem așa, dar cei care sunt băștinași, să spunem așa, bănățeni, ei nu-și doresc acest lucru. Sunt foarte, foarte puțini care își doresc să fie cu dublă cetățenie, dar trebuie să amintim că în vestul Banatului au venit foarte mulți maghiari din Ardeal. Și ei sunt cu tradițiile lor venite și noi, bănățenii, ne păstrăm cât de cât ale noastre. Aici ne putem întoarce puțin în istoricul localității. Familia Naco, care a venit cândva, când încă era Imperiul Austro-Ungar, a investit foarte mult în câmpia Banatului și în Sân Nicolau Mare. Și a construit în primul rând un castel, un mic conac de vară, unde își petrecea vara cu nevasta. Fiind aici un timp foarte îndelungat peste an, a investit în fabrică de pălării, în spital și, în primul rând, Biserica Catolică. Biserica Catolică actuală a fost Biserica Maghiară. Minorității germane s-a construit o clădire separată, actuala grădiniță maghiară din Sân Nicolau Mare, iar la naționalizare, în anii 40, să spunem așa, a trebuit să cedeze și toți catolicii s-au unit în Biserica cea Mare din centru. Țin foarte mult la obiceiurile, tradițiile sârbești, sunt o luptătoare în sensul acesta. Aș putea să vă povestesc destul de multe, zic eu, despre obiceiuri, tradiții, dar acum, pentru că suntem în preajma Crăciunului, se apropie sărbătorile, m-aș axa puțin despre obiceiurile de Crăciun, deși suntem de aceeași religie ortodoxă, la fel ca și românii, sunt niște obiceiuri de Crăciun care puțin diferă. Și știți, în primul rând, că Crăciunul sârbesc se sărbătorește în 6, 7, 8 ianuarie. În 6 este ajunul sârbesc, 7 prima zi de Crăciun, 8 ianuarie a doua zi de Crăciun. Sunt multe obiceiuri care încă se mai păstrează. Aș începe cu ziua de ajun, când dimineața mergeam cu pizzeraiul. Din păcate nu se mai merge. Se merge la colindă, însă încă se mai merge la colindă. Copiii după masa merg la colindă, iar seara merg tinerii. Mergeau, pot să zic că acum, din păcate, dar de foarte puțin timp, văd că nu s-au mai adunat să meargă la colindă la sărbi. Poate că se revigorează treaba asta anul ăsta sau poate în următorii ani. Dacă vorbim aici de cultură, trebuie să ne limităm puțin la, să zicem, cultura populară.
Trebuie știut că acești coloniști au venit din ținuturi foarte diferite din Germania, deci fiecare a venit deja cu un anumit grai, cu o anumită tradiție, cu un anumit port. Aici, întâlnindu-se în aceeași localitate, a început un proces foarte interesant și unic de amestec, așa încât în fiecare localitate s-a format, desigur, un grai care e considerat șvăbesc, bănățean, așa general, dar fiecare localitate cu un anumit specific, care a depins de majoritatea cetățenilor care au venit din ținuturile germane în număr mai mare sau unde un element lingvistic sau de port popular sau de folclor a predominat și a fost acceptat de toți ceilalți. În Ardeal sunt alte obiceiuri, cum bine știm, toate zonele țării au alte obiceiuri, sărbătorile sunt aceleași, dar altfel și le serbează. În Banat au avut alte tradiții, în biserică, în familie, în localitate. Astea sunt diferențele, dar cu timpul deja s-au contopit. Probabil că fiecare a adus ceva tipic, dar de acolo de unde au venit, dar presupun că aici atunci s-a conturat anumite obiceiuri, dintre care cel mai, dacă să zicem, cel mai șvăbesc ar fi chirvaiul. Legăturile noastre cu Sfânt Nicolau Mare. Păi nu cred că există sânt micloușan care să nu aibă un prieten, cunoscut, vecin sau coleg bulgar. Și o însemnată comunitate de bulgari locuiește în Sfânt Nicolau Mare. Din fericire, zic eu, suntem încă o comunitate destul de compactă și unită. Suntem peste tot în Sfânt Nicolau, școli, fabrici mari, sport, sper că suntem prezenți și în cultură, în administrație, avem reprezentanți. Chirvaiul a presupus un efort financiar, un efort organizatoric foarte mare și întrucât tineretul german care cândva a organizat această sărbătoare este numai un număr foarte mic încă prezent în localitate, am căutat o altă variantă unde putem să păstrăm câteva elemente încă din acel tradițional chirvai și am ajuns la concluzia că poate acea zi a recoltei este un element care nu neapărat niciodată nu va înlocui chirvaiul, dar ne oferă posibilitatea să mai arătăm portul, să legăm acest eveniment de esența ei, a mulțumirii lui Dumnezeu pentru roadele pământului din acel an, deci un element religios cu unul folcloric și are priză la copii, la părinți, la comunitate în Sfânt Nicolau, așa că de aproape 10 ani am decis să sărbătorim acest eveniment anual. Chirvaiul este cea mai mare sărbătoare a șvabilor din Banat, este cea mai reprezentativă pentru comunitatea germană și a fost o sărbătoare care a avut un rol foarte important pentru toți locuitorii șvabi din Sfânt Nicolau Mare. A fost o sărbătoare care s-a ținut pe o durată de 3 zile, respectiv 4. A fost o sărbătoare în care a fost inclusă, de fapt, și ruga bisericii, în care adolescenții șvabi au participat. A fost o sărbătoare în care fetele au fost îmbrăcate în acele porturi șvăbești, foarte frumoase, și băieții la fel, în portul șvăbesc specific Sfânt Nicolaului. Chirvaiul a fost o sărbătoare care a început sâmbătă și s-a terminat cealaltă sâmbătă. Dar a început sâmbătă, duminică, luni, marți și după aceea sâmbăta următoare a fost încă un bal. A început sâmbăta prin faptul că băieții care au participat la Chirvai au fost la o familie de germani care au pregătit un pom, Chirvai pom, cum l-am numit noi. Au luat acel pom care a fost împodobit cu o coroniță de flori și l-au dus în comuna germană, cum ziceam noi, și l-au plantat, de fapt, în pământ. Odată cu plantarea acelui pom în pământ, s-a pus și o sticlă de vin.
și în același timp s-a căutat și sticla de vin care a rămas din anul trecut de Chirvai. După aceea, duminică dimineața, fiecare băiat s-a dus să-și ia perechea, s-a dus să-și ia fata și s-au întâlnit la prima pereche de Chirvai și împreună alaiul s-a dus la biserică. La biserică a avut loc slujba religioasă, iar după slujba religioasă, tot alaiul s-a îndreptat spre primăria orașului, unde au fost invitate oficialitățile, iar spre prânz perechile s-au dus fiecare la casele lor. S-a continuat cu duminică după masa, când din nou s-au întâlnit toate perechile la prima pereche și s-au îndreptat tot alaiul în comuna germană la acel pom pe care l-au pus băieții sâmbătă. Acolo au fost așteptați de mulțimea de oameni care s-au întâlnit acolo. Era lege ca toată comunitatea germană, toți nemții să se adune în jurul pomului și să aștepte alaiul de Chirvai. Acolo s-a pus un butoi, iar pe acel butoi s-au urcat primele două perechi. La început băieții care ziceau versuri, poezii în șvabă și în același timp pe pomul acela de Chirvai s-au pus un batic, o pălărie, iar simbolul Chirvaiului este Chirvai-Strauß, buchetul de Chirvai. După ce au spus acele poezii șvăbești, a fost licitat baticul, pălăria, iar în ultimul rând Chirvai-Straußul, care era cel mai important și fiecare fată aștepta ca ea să primească acel Chirvai-Strauß. A fost o onoare pentru acea fată care a primit Chirvai-Straußul din partea băiatului. După ce s-a terminat această licitație, această mini-serbare, cum ar veni, s-a dansat în jurul pomului, a fost dansul în prim plan, s-a dansat foarte mult și după aceea s-au îndreptat spre acea fată sau spre locuința acelei fete care a câștigat Chirvai-Straußul. Seara s-au întâlnit din nou toate perechile și a avut loc primul bal, duminică seara. Balul a fost deschis întotdeauna de un marș al acelor perechi care au participat la Chirvai. Bineînțeles, fetele au fost îmbrăcate elegant în rochii de seară, băieții la costum, deci s-a renunțat seara la portul popular. S-a dansat toată noaptea până dimineața, la fel a avut loc și luni seara un bal și marți seara a fost de fapt ultimul bal din aceste 3 zile, să zic așa. În acea perioadă în care s-a ținut Chirvaiul, toată lumea, deci toți nemții, toți șvabii s-au pregătit și-au văruit casele, au făcut prăjituri, deci fiecare s-a pregătit într-un mod special pentru că era pentru ei cea mai mare sărbătoare a anului. În următoarea sâmbătă a fost încă un bal, cum s-a numit Nou Chirvai, deci ceva cum ar venit în traducere un bal de după Chirvai, unde iarăși s-au întâlnit tinerii și au dansat și au petrecut toată noaptea. Aș putea să spun că gastronomia maghiară este foarte largă, foarte bogată. Nici nu aș putea de unde să încep. Să încep de la aperitive și să o terminăm cu tot felul de deserturi. Haideți să începem la aperitiv. În perioada aceasta, când sunt tăierea porcului, sunt acele tradiționale, tot felul de la cârnați, cartaboș, tobă, sângerete. Asta ar fi, haideți să ne imaginăm că suntem în perioada aceasta. Și punem la o parte postul, deja trecem la perioada de distracție, de iarnă. Asta ar fi în primul rând tipice, cu tot felul de condimentări care diferă de la gastronomia română. Ele sunt mai piperate și din punct de vedere al ardei boia se folosește iute și cât mai multă. Asta este în primul rând. Și bineînțeles usturoiul se folosește din abundență.
Dacă mergem la ciorbe, ciorbele sunt mai puțin, dar supele este de găină. Găina să fie grasă și de casă și se spune atunci când are ochiuri de grăsime, atunci este supa așa ca la mama acasă sau ca de bunica gătită. Și bineînțeles cu teiței lungi de casă sau dacă este sărbătoare, teiței în formă de romb, făcute de casă și cât mai mult, cu cât mai multă cantitate de teiței sunt, cu atâta este familia mai bogată, mai înstărită. Dacă trecem la baza mâncărurilor, dacă bine știm, este guiaș. Guiașul diferă de zonă în zonă, dar în Banat tot așa. Carnea să fie, dacă se poate, un pic mai grasă, puțin să fie carnea subțire, care să spunem că ne permitem acum cu lumea cea modernă, dar acea adevărată este unsă, foarte iute și foarte mult boian. Baza este ceapa, boiaua și carnea grasă. Asta am putea spune. Dar putem să vorbim despre paprikașul tradițional, care din nou este cu cartofi și să nu uităm că guiașul nu este cu cartofi. Guiașul este cu găluște de făină. Deci asta este specific, că mărimile diferă, că sunt mai lunguiețe, că sunt tăiate cu linguri, asta diferă. Dar la paprikaș este tradiționalul cartof, acolo nu este așa de condimentat. Dacă trecem la prăjituri, atunci putem să spunem că este reiteș, acel strudel, care acum, în perioada de iarnă, fiind ludaia la dispoziție, asta în primul și în primul rând este tradițional, dar putem să spunem despre cornulețele cu unturiță, care unturița, după tăierea porcului, se curăță în profunzime și se face un aluat foarte fraged și cu gemul, bineînțeles, gemul de brune de casă, care este puțin mai acrișor, iar peste aceste cornulețe se presare zahăr vanilat sau pur și simplu zahăr pudră. Putem să spunem că în 13 decembrie, când este luță, atunci începe din nou un ritual, când încă sunt 12 zile înainte de Crăciun. Atunci se fac pogăcei din jumere. În jumere se pune câte un ban și se spune că cine găsește un ban este un norocos. Dar să nu uităm că dacă ne întoarcem înapoi în tradiția catolică din biserică, în trecut, acum nu se mai practică, bunicii noștri mai practicau. Eu, de exemplu, eu nu am apucat, dar mi s-a povestit că în data de 13 decembrie se zice că este ziua vrăjitoarelor. Și cum bine știm că Biserica Catolică alunga pe timpul Cruciadelor, când alunga vrăjurile și nu suporta acest lucru, atunci, din tradiție, s-a spus așa: în data de 13 decembrie se ia un lemn, iar în fiecare zi până în ajunul Crăciunului, din 13 feluri de lemn se clădește un mic scăunel. Se construiește așa încet, dar în fiecare zi doar dintr-un lemn și în fiecare zi trebuie adăugat și lucrat ceva la el. În noaptea de Crăciun, dacă în ușa bisericii cel care l-a construit scaunul se ridică pe acel scaun, o să vadă cine este vrăjitor în biserică sau mă rog. Astea erau mituri, dar asta am auzit. Dar se leagă de 13 decembrie. Tot așa, fetele care urmau să se mărite scriau 12 bilețele cu 12 nume de băieți, le puneau într-un săculeț sau, mă rog, într-un loc și în fiecare seară scoteau un bilețel fără să se uite și l-arunca în foc. Cel care rămânea ultimul, poate că era destinat ei. Și asta era un lucru care se întâmpla înainte de Crăciun și totul era o așteptare de Crăciun. Era și o altă tradiție, când tot în data de 13 se seamănă grâul. Grâu într-un castronaș, într-o oarece, în care se pune în cameră. În fiecare zi s-a luat o gură de apă și după ce s-a clătit, s-a stropit s-a udat acel grâu. Și asta s-a spus că până de Crăciun să se ducă în biserică. Grâul a încolțit și a crescut.
După ce a fost sfințit în seara de Crăciun, se duce în casă, se taie vârful și se preseară prin casă pe la animale și asta tot era un fel de așteptare. Totul era în așteptarea de Crăciun. Fetele erau îmbrăcate în portul șvăbesc specific Sfânt Nicolaului. Dacă spun specific Sfânt Nicolaului, mă refer la faptul că în zonă erau toate porturile asemănătoare, dar fiecare localitate avea un element specific. De exemplu, Sfânt Nicolaul avea la port, fetele aveau un șorțuleț alb, pe când, să zic, la Bilet sau în Cenat, fetele purtau un șorț negru. Deci Sfânt Nicolaul nu purta niciodată șorțulețul acela negru. Acum, portul șvăbesc german este compus din, să începem cu partea cea mai complicată, dar și în același timp cea mai frumoasă, din trei fuste care erau plisate, care erau din bumbac, iar fusta principală, cea de sus, de deasupra, era brodată sau avea o dantelă care de asemenea era brodată și erau foarte tare, erau întărite. Deci fata în momentul în care s-a îmbrăcat nu mai putea să stea pe scaun, deci trebuia să stea tot timpul acela în picioare. Avea o bluză albă cu mâneci bufante, la gât se purta o bandă neagră cu un medalion, după aceea pe umeri se purta un batic de culori pastelate. Unele baticuri erau pictate, altele erau nepictate, depindea și de materialul din care erau confecționate. Și un lucru foarte important, la capătul baticului erau franjuri nodate manual. La fel, șorțulețul conținea o fontiță din același material sau aceeași nuanță ca și baticul, iar peste cele trei fuste pe care le aveau fetele se puneau plece, le-am spus noi, care înseamnă de fapt frunze, două frunze care se puneau peste cele trei rochii. În picioare aveau șosete albe, dacă se putea să fie croșetate, pantofi negri, părul trebuia să fie împletit spic. Deci fetele trebuia să aibă, bineînțeles, cele care au părul lung, cele care aveau părul scurt, mai puțin, dar fetele cu părul lung și-au împletit părul spic și a fost prins cu un piapt în special. La băieți era mai simplu pentru că costumul popular șvăbesc era alcătuit din pantaloni negri, pantaloni special de cizme, pentru că aveau un croi special care intra în cizme înalte negre până la genunchi, din piele, o cămașă albă, o vestă neagră cu mulți nasturi, nasturii erau argintii și cu cât erau mai mulți, cu atât era mai autentică vesta, o pălărie neagră și pălăria a conținut un buchețel de flori, din aceleași flori era confecționat ca și strausul. Și trei panglici, care din nou sunt specifice Sfânt Nicolaului, acele trei panglici de culoare roz, albastru, alb, pe când în alte sate mai erau panglici roșii, verzi, pălăria era îmbrăcată tot roată cu flori, însă Nicolau avem această pălărie. Aș aminti puțin, revenind la obiceiuri, ritualul, obiceiul de nuntă, unde la fel, trăind între români, este cam același lucru, doar aș aminti la cununie în biserică. Nu știu dacă domnul părinte a amintit treaba asta. La biserică, cunună, nașul și stare sfat. Nașul nu este rudă cu mirele și cu mireasa, cineva, de obicei se respectă nășia din moș strămoș, așa, și cunună stare sfatul. Stare sfatul este într-adevăr o rudă a mirelui, una din rudele cele mai apropiate ale mirelui, dar cunună bărbatul. Deci nașa și soția stare sfatului nu au niciun rol în biserică. Cunună, nașul și stare sfatul. Deverul, cel care aduce mireasa la cununie, o predă părintelui, care mai departe o duce în fața altarului cu nașul și cu stare sfatul. Era un obicei, nu știu dacă se mai păstrează, eu l-am prins. Mireasa nu era împodobită cu voal înainte de a veni nunta și mirele după ea.
a fost când vine mirele și nașul după mireasă. Normal că se servesc absolut toți oaspeții, toți musafirii cu ce ai pregătit acolo acasă. Însă în camera unde i s-a pregătit voalul asistă nu mirele, ci nașul și o parte din musafiri. I se prinde voalul cu nunița și voalul pe cap și exista o melodie specifică care se cântă atunci când îi se prinde voalul miresei. Deci eu am mai prins obiceiul acesta, din păcate, în ziua de astăzi. Nu știu dacă se mai păstrează, poate în unele sate pur sârbești sau știu eu chiar familii pur sârbești tradiționaliste tare. A fost un obicei tare frumos, însă nu cred că se mai păstrează. Aș vrea să, dacă toți suntem la nunți și pentru că, v-am spus, sunt mare iubitoare de obiceiuri, de tradiție și insist la treaba asta și pentru că mă și ocup cu dansurile sârbești în oraș, am revigorat treaba asta pentru că erau pe cale de dispariție. În zona noastră și nu numai, dar mai ales în zona noastră există niște dansuri sârbești specifice și se joacă într-o anumită ordine. Nu tu auzi muzică sârbească, știu, dansăm, hai, dansăm, toată lumea sârbește, nu, care se respectă. Și, într-adevăr, zice că e sârb, știe treaba asta. Și atunci jocul la bal, la nuntă, oriunde se adună sârbii, începe cu malo-colo. Toată lumea când aude, indiferent că e acordeon sau e tambură sau cântă tamburașii, toată lumea, când e vorba de joc, se aud ritmurile acestea, începe malo-colo. După care după malo-colo urmează veliko-colo, seljačica, șestița, magaraț. Mult mai târziu, în anii tinereții mele abia, s-au introdus moravaț, mai târziu, mult mai târziu, vlașco-colo, cărora le place extraordinar de mult. Probabil că se întâlnesc aici influențe ale muzicii românești, oltenești, pentru că vlașco-colo provine de acolo, din zona aceea de la sud de Dunăre, unde se simte influența muzicii oltenești cu cea sârbilor la sud de Dunăre. Cu atâtea coreografii și așa mai departe, copiii probabil că au preluat unii de la alții și a început să se împământească și această horă. Și mult mai târziu s-a preluat și șota, care, îmi pare foarte rău să spun, nu este un dans sârbesc. E plăcut, copiii dansează, însă insist, eu cel puțin, și nu las, și atâta cât îmi stau puterile, cel puțin în zona asta, de fiecare dată când ne adunăm acolo unde există bal sârbesc, nuntă sârbească, să începem cu dansurile în ordinea în care se joacă și cu cele ale noastre. Malo-colo, veliko-colo, seljačica, šestica, magaraț. Horele sârbești se dansează într-adevăr în hore, câteva din ele se poate lăsa hora și atunci defilăm, dar ca un lanț în toată sala, și magarațul se dansează neapărat o fată cu doi băieți. Dacă nu există posibilitatea asta de a cuprinde toți așa, atunci se mai permite, știu eu, doi băieți și o fată, dar nu, mai bine un băiat și o fată, dar specific este un băiat și două fete. Este un dans specific aici, în lunga Dunării, în Valea Mureș, în lunga Mureșului, scuzați-mă, în lunga Mureșului, în zona aceasta, Sân Nicolau și satele unde existau sârbi în jurul Sân Nicolaului, Cenad, Saravale, Sân Petru, Vareș, unde se păstrează neapărat în zona noastră dansurile acestea specifice. Și până și costumația, dacă urcăm pe scenă, este alta. Sunt acelea costume de banat, cu izmene largi, da? Cu laibărul negru, cu cămașa aceea mai lungă peste izmene. Este un costum de vară, de fapt, așa. Iar când apărăm, copiii mei, când apar în mai multe coreografii cu tot felul de baticuri sau cu tot felul de poale sau șorțuri mult mai înflorate, nu sunt specifice nouă. Sunt specifice altor zone din Serbia. Sunt dansuri sârbești, însă nu sunt specifice zonei noastre. Veșnicia s-a născut într-adevăr la sat. Avem dansurile noastre, avem cântecele noastre, avem portul popular al nostru. În aproape 300 de ani de când suntem aici, acestea s-au schimbat, pentru că 300 de ani sunt o foarte lungă perioadă de timp. Deci suntem priviți ca ceva specific și în Bulgaria. Noi suntem bulgari bănățeni.
totdeauna subliniem bănățeni lângă bulgari, pentru că suntem unici și ne mândrim cu asta. Portul nostru a fost influențat de către cel bărbătesc, în mod clar de către portul maghiar. Am adoptat cizmele în locul opincilor pe care le au bulgarii din Bulgaria. Am adoptat chiar ținuta de vară și cea de iarnă, foarte puternic influențată de portul maghiar. Cântecele noastre au suferit influență maghiară și română. Dansurile, de asemenea, sunt în mod evident dansuri bănățene și ne mândrim cu acest specific al nostru. Ce privește celelalte tradiții, cred că suntem niște păstrători foarte zeloși ai tradițiilor bunicilor noștri. Suntem unicii bulgari din lume care au adoptat alfabetul latin în deceniul 7 al secolului XIX. De atunci scriem în limba bulgară, dar cu alfabetul latin, fiind adoptată forma croată alfabetului latin. Cred că avem și două litere luate din alfabetul maghiar. Atunci era aici Austro-Ungaria. Este specificul nostru, vă repet, de care suntem foarte mândri. Avem o literatură foarte bogată, avem ziare, avem reviste care apar și astăzi, avem emisiuni la televiziune, avem emisiuni la radio, deci suntem prezenți peste tot. Participăm și când zic participăm, cu mândrie trebuie să adaug, câștigăm multe festivaluri la care se duc copiii noștri. Avem câteva grupe de copii la ansamblul Căminului Cultural. Acum vorbește în special de Dudești Vechi, care se cheamă Păluchencă, în traducere Bulgăroaica din Banat. Avem grupe de la grădiniță până la studenți. Mai mult, toți dansează și dansuri bulgărești din Bulgaria și dansuri bulgărești de Banat. Vin colindele, avem niște obiceiuri extraordinar de frumoase și suntem mândri că le păstrăm referitor la colindele de Crăciun. Avem un obicei unic ce privește colindele de Paști, care nu se prea practică, dar la noi în Sâmbăta Florilor, fetițele în port popular cu un coșuleț pe braț merg și colindă la vecini, prieteni și rude și primesc cadouri, ouă, batistuțe, ouăle ca să le vopsească de Paști. Cântă despre învierea lui Lazar și băieții de colindul de Crăciun și fetele de colindul Lăzăritului, așa cum mi se spune în traducere, cântă aceleași cântece pe care le-au cântat străbunicele lor. Unicul loc și cel mai reprezentativ este ruga Bisericii Catolice atunci când minoritatea maghiară, minoritatea germană îți serbează biserica, de fapt. Atunci este unicul loc. A doua este când sunt evenimentele Bartók și evenimentele Revai. Cum bine știm, anul începe la nașterea Domnului și se sfârșește atunci când învie și toate se rulează. Sunt sărbători catolice, tipice, împreună cu cele germane, dar diferă tradiția familiară. În familie cum se sărbătorește, în biserică este același lucru. Ritualurile, slujbele sunt identice. Putem să spunem că în perioada de Advent, atunci cu 4 săptămâni înainte de Crăciun, în familie se aprinde în fiecare duminică câte o lumânare pe acea coroniță de brad. Aici sunt rugăciuni, cântece și tradițiile interioare cu gastronomia specifică. De Crăciun se merge împreună, catolicii se duc în biserică la ora 12 nașterea și cu toate cântecele și cu tot jocul acela păstoresc care se derulează în biserică este identică cu minoritatea germană. Iar când mergem acasă, mâncăm din tradițiile maghiare și nu așa cum fiecare minoritate și-o are. Pe urmă urmează perioada de Farșang, atunci când cu 6 săptămâni înainte de lăsarea postului se distrează. Cum bine știm că Adventul este o perioadă de post, iar când se ridică postul putem să ne distrăm. Atunci au fost tot felul de tradiții, de tăierea porcului, de a merge, aș putea să spun că este echivalentul cu Sorcova, dar de fapt este o distracție când se merge din familie în familie și în fiecare joia, sâmbătă și duminică se făcea un mic chef într-o familie. Așa se uneau verișorii, neamurile, bătrânii își vedeau nepoții și din toate părțile ale țării se adunau și se întâlneau.
Să nu uităm că în seara de ajun, se merge cu Betlehemul. Și Betlehemul este când o iesle, o căsuță care se duce reprezentând micul prunc, se duc cu păstorii, cu regii, cu tot cântecul și cu alaiul. Este un fel de colindă, dar pe bază de religie. Mai mult se derulează un scenariu, nu doar cântece. Putem să trecem înainte când din nou vine postul de Paști. Postul de Paști este strict, atunci nu mai sunt nunți, botezuri, se fac restricții alimentare, cum sunt peste tot. Iar de Paști, bineînțeles că se sărbătorește învierea Domnului, iar în lunea Paștelui se merge la stropit. Băieții se duc la fetele care urmează să fie măritate. Bărbații se duc să-și onoreze vârsta femeilor și se duc cu o sticluță de parfum, cu diferite poezioare, mai mult sau mai puțin glumețe haioase, și cu asta sunt din stropite, să nu se ofilească și un an fetele, femeile să fie frumoase ca și florile. Iar recompensa lor este oul încondeiat. Dar să nu uităm că în trecut nu se mergea cu parfumul, cu sticluța, se mergea direct cu găleata și cu apa. Și atunci fetele de măritat de 2-3 ori primea acel jet de apă, și dacă era mai cald, și dacă era mai frig, și asta era o onoare ca să meargă cât mai mulți băieți și fetele încondeau cât mai frumos ouăle și dădea celui ales, să spunem, alesul inimii care va urma. Atunci se puteau lega și logodnele și până la seceriș, logodna putea fi deja oficială. Sunt semne din trecut care acum deja s-au modernizat. Pe timpul când eram eu, fată de măritat, se venea cu sticla de sifon. Și tot așa, nu era apă și găleată, dar era sticla de sifon. Acum deja s-au modernizat și vine cu spray-ul și cu sticla de parfum. Dar semnificația rămâne aceeași. În dimineața ajunului, de dimineață tare, de vreme, se face cesnița. Cesnița este plăcinta aceea, nu-i prăjitură, e plăcintă cu foi, cu nucă, cu miere, cu stafide, depinde de cât vrea gospodina de toate să pună în ea. Așa, și se aruncă un ban, iar cel care nimerește bucata în care este banul va fi norocos, să-i va duce acel ban noroc în tot anul de zile. Cesnița se făcea de dimineață tare în ziua ajunului și se taie după prânz în prima zi de Crăciun, când veneam de la biserică. Normal, ca tot creștinul, în prima zi de Crăciun, mergem la biserică și când venim de la biserică se oficiază prânzul, acel bocat, după perioada de post, iar după prânz, asta se face și acum în casa mamei mele, unde există copii, făceau colac cu o nucă la mijloc, împletit foarte frumos, și se tăia colacul, în timp ce noi colindam toată familia. Copiii rup colacul, de fapt, și cel care apucă nuca zice că este mai curat, este ca și când ar fi cel bogat. Și cel care nu apucă nuca zice că e furcar, ăla se duce la munca de jos. Și atunci exista ceartă între copii, dar era frumos, era tare frumos. Se mai păstrează, în unele case se mai păstrează obiceiul ăsta. Seara, când vin copiii de la colindă, se aduc paie în casă, paie care simbolizează nașterea Domnului, și se aruncă paie în casă. Că nu mai aruncă probabil multă lume paie peste tot, și sunt case în care se aruncă cel puțin în bucătărie sau măcar sub masă, dar asta se mai face în casele unde se păstrează într-adevăr tradiția sârbă, se face lucrul acesta. Bineînțeles că gospodina casei, cea mai în vârstă din casă, atunci când se aduc paie în casă, aruncă cu grâu, cu porumb, peste persoanele, copii în general, cu bunicii sau cu tații, aduc paiele în casă și aruncând grâu peste ei, iară simbolizează bogăție, belșugul din anul respectiv. Este frumos de Crăciun, este frumos.
și încercăm să păstrăm din tradițiile noastre atât cât se poate. De Paști, obiceiurile sunt la fel ca și la români. Se vopsesc ouă și acel tot ritual, miel și așa mai departe, la prânz, deci obiceiurile sunt cam la fel. Paie care nu se măturau 3 zile. În a 3-a zi de Crăciun dimineața, atunci se adunau paiele din casă. Într-adevăr, nu e comod, pentru că zicem că se face mizerie și de aceea foarte multă lume, din păcate, nu mai așterne paie pe jos, dar zic eu că totuși, măcar acolo undeva într-un colț, merită păstrată tradiția. Și să vă mai spun ceva, bradul nu este specific sârbesc. Mai de mult nu împodobeau sârbii bradul. Împodobeau o creangă de stejar, batneacul, sau o creangă mai bogată. Nu este specific, este un obicei împrumutat de la catolici, de la nemți. Probabil că fiecare a adus ceva tipic, dar de acolo de unde au venit, dar presupun că aici atunci s-a conturat anumite obiceiuri, dintre care cel mai, dacă să zicem, cel mai șfăbesc ar fi chirvaiul. Chirvaiul a presupus un efort financiar, un efort organizatoric foarte mare și întrucât tineretul german care cândva a organizat această sărbătoare este numai un număr foarte mic încă prezent în localitate, am căutat o altă variantă unde putem să păstrăm câteva elemente încă din acel tradițional chirvai și am ajuns la concluzia că poate acea zi a recoltei este un element care nu neapărat niciodată nu va înlocui chirvaiul, dar ne oferă posibilitatea să mai arătăm portul, să legăm acest eveniment de esența ei, a mulțumirii lui Dumnezeu pentru roadele pământului din acel an, deci un element religios cu unul folcloric și are priză la copii, la părinți, la comunitate în Sfânt Nicolau, așa că de aproape 10 ani am decis să sărbătorim acest eveniment anual. Aș putea să spun că asta este o luptă a secolului de integrare. Vrem să ne integrăm în marea majoritate, dar încă nu ne dăm seama că ne pierdem valorile. Acum suntem în momentul în care noi așa credem că dacă suntem integrați în marea masă, să spunem aici per loco în masa română, atunci totuși rămânem noi maghiarii maghiari, dar de fapt încă nu ne-am trezit la realitate. Cum încă în Uniunea Europeană vrem toți să fim europeni, dar ne pierdem identitatea, tradițiile sau calitatea produselor noastre, așa ne pierdem și la nivel local, sau pot să spun în diasporă, ne pierdem valoarea noastră a maghiarilor. Foarte mulți maghiari nu își continuă, deși avem foarte mulți copii în grădinița maghiară, nu își continuă studiile în limba maghiară. Spun așa, oricum am învățat, e suficient. Unii dintre cei care au terminat școala maghiară se duc în Ungaria să-și continue studiile și nu cum a fost până acum la liceul Bortuk. Încă ne luptăm cu această problemă, dar eu sper că nu vor trece mulți ani și ne dăm seama că, de fapt, a păstra identitatea, tradițiile, este ca să rămânem de la naștere până la moarte într-o același limbă. Dar, bineînțeles, cum suntem și cum trăim în România, e bine. Nu suntem marginalizați să nu fim, să spunem, metoda în Ardeal, că nu cunoaștem limba română. Dar încă aici, per locul, ne luptăm. La noi pe stradă locuiau și români și sârbi și unguri. Tatăl meu a fost maistor, ziceam noi, da? Și era prieten cu nemți, cu unguri, sârbi, români. Știa să vorbească și nemțește, și ungurește, și sârbește, și românește. La noi pe stradă nu erau atâția nemți, nu erau nemți, un ungur, doi. Pricepeam, știam că asta este în ungurește. Dar cei care erau români știau câteva vorbe sârbești precis, pentru că eram și mai mulți sârbi pe stradă. Am conviețuit foarte bine. Asta a fost caracteristic zonei noastre. Întotdeauna s-a conviețuit foarte bine. De când mă știu, am conviețuit între români, nemți, unguri,
Întotdeauna am fugit să văd Kirvaiu, de exemplu. Întotdeauna, orice mi-a plăcut Ceardașul Unguresc, de exemplu. Întotdeauna am vrut să particip, tot ce am putut să văd, orice manifestare și nu numai, tot ce s-a putut vedea legat de altă nație, am fost acolo. Deci mie mi se pare ceva obișnuit. Beneficiul, acum că mai vin străini din alte țări, știu eu, sau nemții plecați, sau vin, știu eu, mulți din Ungaria, de exemplu, să viziteze Castelul Naco, da, cu expoziția Bela Bartok. Deci eu zic că este ceva obișnuit, așa. Poate că altul care a venit în Sân Nicolau nu-i se pare ceva obișnuit. Eu zic că așa trebuie să fie. Este un fapt cunoscut în istoria germanilor din România în general, nu numai din Sân Nicolau Mare, că numărul etnicilor germani a scăzut enorm de mult. A început deja să scadă de după cel de-al doilea război mondial, când populația a fost ruptă, deci comunitatea a suferit o mare ruptură. A avut loc evenimente neplăcute pentru istoria etnicilor germani, au avut loc deportările în Rusia, începând cu 1945, 4-5 ani. Au avut loc deportările în Bărăgan din 1951 până în 1955, deci a fost o perioadă foarte grea, despre care mult timp nu s-a vorbit, nu s-a știut, care numai după Revoluție s-a început să se cerceteze, să se scrie. A avut loc dezmoștenirea etnicilor germani, ca și a celorlalți din România, dar etnicii germani au fost parțial și mai repede chiar dezmoșteniți. Toate acestea au lăsat urme în conștiința comunității, așa încât, cum am zis, și după cel de-al doilea război mondial, dar mai ales după Revoluția din 1989, a avut ca urmare plecarea masivă din țară, în special spre Germania, Austria, dar și în alte țări. Comunitatea a rămas relativ mică în Sân Nicolau Mare, dar încă este suficientă, spun eu, pentru a marca prezența ei în această localitate, unde, în decursul a cel puțin 250 de ani, a dus o contribuție majoră la dezvoltarea localității, la înființarea multor edificii, la păstrarea multor tradiții, așa încât noi ne simțim obligați să mai perpetuăm cât se poate, când odată esența sau majoritatea etnicilor germani nu mai vor acest lucru ca să fie reprezentați, vom închide porțile, dar deocamdată încă n-a venit momentul. Normal că este trist și o simțim ca o pierdere, dar deviza mea este, din ceea ce este încă, să facem să fie cât se poate de bine. N-are niciun rost să deplângem ce a fost, nu mai va fi niciodată. Nu mai va fi această comunitate nici aici, nici în Germania. Nu mai va fi acea insulă care a fost Banatul Șvăvesc, nu mai va fi. Asta este un lucru, cred eu, roata istoriei se învârte numai înainte, nu și înapoi. Dar spun încă o dată, deviza mea este, din ceea ce este, încă să facem să fie cât se poate de bine. Sân Nicolau Mare, după cum am spus, a fost tot timpul un oraș cosmopolit și sigur că atrage ca un magnet populația de pretutindeni din țara noastră. Că am reușit după 90 să rămânem o comunitate unită, un mare merit este al orașului Sân Nicolau Mare. Prin oportunitățile pe care piața forței de muncă din Sân Nicolau le prezintă, tinerii bulgari din Dudești Vechi preferă să locuiască în Dudești și să lucreze la Sân Nicolau și nu mai sunt atât de furați de mirajul orașelor mari de genul Timișoara sau, să zicem, Arad. Mi se pare o chestie extraordinară și v-am spus, suntem recunoscători atât eu personal ca primar, cât și Comuna și Uniunea Bulgară pe care o reprezint,
pentru această stare de fapt, pentru ajutorul pe care l-a dat Sfânt Nicolau, sigur, în mod involuntar, dar să-i dăm cezarului ceea cezarului. Dacă nu existau locuri de muncă în Sfânt Nicolau Mare, probabil că tinerii noștri și-ar fi căutat de muncă în orașele mari și ne-am fi confruntat cu o totul altă situație. Este o chestie cât se poate de normală în Banat. Poate că în alte zone acest lucru este de neînțeles. Dar la noi în Banat, să fim serioși, este un lucru cât se poate de normal. Cu asta ne mândrim. Banatul este o mică Europa. Aici, pe centru, pe zona noastră, Sfânt Nicolau reprezintă această mică Europa și bineînțeles că noi luăm exemplu, dar nu neapărat e vorba de luat exemplu. Viața se duce acolo. Ne-am înfipt adânc rădăcinile în Banat, suntem bănățeni și aici rămânem. Tocmai datorită diversității culturale și etnice, oamenii s-au lepădat oarecum de prejudecăți, pentru că au fost nevoiți să trăiască cu sârbi, unguri, nemți, bulgari, țigani și așa mai departe. Și trăind în acest mediu, înveți să fii deschis și să primești din mai multe locuri și să nu crezi că doar etnia sau nația ta este superioară. De când mă știu, am conviețuit între români, nemți, unguri. Întotdeauna am fugit să văd Kirvaiu, de exemplu. Întotdeauna, mi-a plăcut ceardașul unguresc, de exemplu. Întotdeauna am vrut să particip tot ce am putut să văd, orice manifestare și nu numai, tot ce s-a putut vedea legat de altă nație, am fost acolo. Deci mie mi se pare ceva obișnuit. Beneficiu, acum că mai vin străini din alte țări, știu eu, sau nemții plecați, sau vin, știu eu, mulți din Ungaria, de exemplu, să viziteze Castelul Naco, da, cu expoziția Bela Bartok. Deci eu zic că este ceva obișnuit, așa. Poate că altul care a venit în Sfânt Nicolau nu-i se pare ceva obișnuit. Eu zic că așa trebuie să fie. Din fericire pot să spun că vestul Banatului, să spunem așa, este o zonă multiculturală. Eu așa am crescut aici, în Banat, că mergând pe stradă, de la Sărumâna, de la Nărăche, de la Ciocolom, de la Guten Tag, toate le-am știut spune. Nu a fost niciodată o problemă că cine cum vorbește. Știam întotdeauna că tanti este de minoritate, să spunem, sau este germană, sârboaică. Deci niciodată n-am avut probleme. Influența care era? Ne respectam. Dacă, de exemplu, era o sărbătoare prahoslovă al sârbilor, știam că este Paștele la sârbi sau Crăciunul, respectul față de, și dacă nu era în religia sau ziua noastră de sărbătoare, și bătrâni și copii au învățat să respecte. Și tot așa viceversa, și românii pe maghiari, pe germani și tot așa pe sârbi. Asta pot să spun eu. Nicolau Mare a fost, după cum ne spune istoria, tot timpul un oraș mai cosmopolit. Când au venit bunicii noștri aici, Nicolau Mare era ca și noi în cadrul Imperiului Austriac, Habsburgic, și era, bineînțeles, centrul zonei. Dar legăturile bulgarilor cu Sfânt Nicolau Mare au fost tot timpul foarte bune și continuă și până astăzi, de la legături personale până culturale și așa mai departe. Unul din simbolurile orașului Sfânt Nicolau Mare este Castelul Naco. Relațiile sunt foarte bune. Deci, cum am zis, și familiile mixte, dar și relațiile între oameni. Pentru că noi, în Sfânt Nicolau Mare, deci suntem și de mai multe naționalități, nu numai sârbi și români. Dar mai ales sârbii și românii se înțeleg foarte bine pentru că sunt de aceeași religie. Deci trăim foarte bine și cu minoritatea ungară și cu minoritatea germană, care acum nu mai sunt atâția germani în Sfânt Nicolau, dar întotdeauna, deci, în Sfânt Nicolau Mare toți au trăit foarte bine. Eu pot să dau un exemplu dintre enoriașii ortodoxi sârbi care știu și limba maghiară, și limba germană, și sârbă, și română. Deci aici se vorbesc mai multe limbi. Și oamenii mai bătrâni care au prins, deci care au trăit timpurile alea când erau
și minoritarii germani și minoritarii maghiari mai mulți în St. Nicolau, deci au învățat și limba lor. Așa a fost aici și după asta putem să vedem că au trăit foarte bine între ei, dacă au învățat și limba lor și conversau în diferite limbi. Eu mă simt bănățeancă germană, mai exact babă, șvăbească, deci de origine șvăbească, dar nu pot delimita acest lucru. În germană există o expresie și mai corectă, spune Romanian Deutsche, deci germană din România. Eu niciodată nu pot să neg acest lucru, că eu sunt germană, dar din România. Acesta este identitatea mea, care am primit-o, care am moștenit-o și de care nu mi este rușine și care încerc să dau și mai departe la cei care mai doresc acest lucru. Eu sunt maghiară, din moși strămoși, nu am avut nicio influență de altă naționalitate în familie. Provenim din St. Nicolau, din viță în viță, pot să spun, dar trăiesc în România.